Generații întregi de elevi din Comuna Șotânga vor păși pragul unei școli moderne cu aspect atrăgător și cu spații folosite eficient pentru diverse activități. Clădirea are dotări de ultimă generație, inclusiv iluminat natural prin utilizarea de panouri solare. E lumină naturală, domnul șef. Aia, da? Da, faceți probă. Tunurile astea de lumină. Și școala în afară de tunurile de lumină mare celule fotovoltaice acoperiși care spre apa caldă. Proiectul de modernizare a școlii deja existente a beneficiat de finanțare europeană și a costat 4,5 milioane de lei. Festivitatea de inaugurare a reunit membrii ai comunității, ai autorităților locale și județene, a câtorva edili locali și a unor parlamentari dâmbovițeni. A fost poate și un pariu ca să demonstrăm că și pentru cartierul Golasca condițiile europene nu e o glumă și am reușit să realizăm un obiectiv care credem noi e la standarde europene și de nivelul școlilor din municipiul Târgoviște. A fost o investiție grea, mare, în care eu împreună cu colegii mei am pus suflet și tot ce a depins de noi am făcut ca la momentul de astăzi să avem într-adevăr cu ce ne mândri. Prioritatea numită educație este cu adevărat o prioritate, iar investiția de la Șotânga ne arată că putem să creăm condiții de școală corecte și acces egal la învățătură pentru toți copiii din România, dacă suntem serioși în modul în care abordăm proiectele noastre. Este o invitație pe care o așteptam de mult timp și iată că ea a venit. O așteptam de la un prieten de mult timp, este vorba de primarul Cristi Stroie. O așteptam de la Consiliul Județean Dâmbovița, de la domnul președinte Adrian Suțuianu și de la toți cei care au învățământul în fiecare zi pe prima filă a agendei de pe birou. Fiindcă vreau să vă spun că numai în programul operațional regional, județul Dâmbovița a semnat până în acest moment 31 de școli. Și sfatul bătrânesc a avut un cuvânt de spus la inaugurarea școlii către politicienii prezenți. Am mai avut un primar, se numea Stoian, de la Bezeat. A fost primul om care a pus temelia acestei școli. Iar noi toți, părinții, din timpul ăla am muncit cu căruțe, cu lopeți, ca să avem o școală, că mergeam tocmai la club. Să dea Dumnezeu, să vă dea Dumnezeu sănătate, să rămâneți oameni, nu funcții. Proiectele pe educație continuă în Comuna Șotânga. Următorul obiectiv de pe listă este grădinița numărul 2, aflată chiar lângă școala modernizată și unde se fac lucrări în valoare de peste 600.000 de lei.